Salutare tuturor, eu sunt Florin și da, vedeți bine, mi-am schimbat setup-ul. Dat fiind faptul că în următoarea perioadă voi sta mai mult pe la cămin, s-ar putea să vedeți câteva videoclipuri de aici. Astăzi vreau să vă povestesc cum era să intru eu într-un MLM. Și dacă mă întrebați ce e un MLM, pot să zic că este un fel de schemă piramidală, gen Caritas sau FNI din anii 90, dar legală, dat fiind faptul că la mijloc exista un produs. Schema piramidală constă în faptul că oamenii sunt puși pe nivele, la fel ca într-o piramidă. De ce nu piramida nevoilor a lui Maslow? Iar cei de jos, care sunt cei mai mulți din toată această mulțime, lucrează pentru a susține financiar pe cei din nivelele superioare. Problema survine atunci când nu mai există persoane noi care să intre în această schemă piramidală, iar atunci totul se prăbușește, nemai având cine să plătească pe cei din nivelele superioare. Pe aproximativ același principiu merg și MLM-urile, doar că la mijloc există un produs, ceea ce le face să nu se prăbușească, cel puțin nu atât de repede. Deși încă există această rețetă tipică de multi-level marketing, pe scurt MLM, pentru că da, există investiții în aceste tipuri de business-uri, să le numim așa, dar produsul de la mijloc face tot scopul acestor campanii și acestor companii. Probabil că vă întrebați de ce titlul de sectă pe care l-am pus în titlul videoclipului. E bine, pentru că așa se comportau. Să luăm totul în ordine. Undeva prin luna octombrie am văzut acest anunț de angajare în care spunea că poți câștiga venituri în funcție de cât muncești și în mediul online, fără a fi nevoie să mergi într-un loc fizic. Și am zis, ok, de ce nu? Titlul jobului de obicei este foarte elaborat, dar survine lipsa unor detalii esențiale, cum ar fi pachetul salarial sau firma care face acest lucru, de obicei este ascunsă. În fine, am aplicat, iar 2 zile mai târziu am fost sunat de această tipă, Alexandra, cred, nu mai știu sigur dacă așa se numea, care m-a invitat la o ședință. De ce nu? Totul bine și frumos. Am invitat la acest meeting unde am fost întâmpinat de încă 100 de persoane, o muzică stridentă pe fondal și o pătură foarte mare de oameni de diferite categorii. Și dacă asta nu m-a speriat, a fost faptul că vorbeau atât de vag despre ceea ce trebuie să faci în această companie, încât nu înțelegeau nici măcar ei. Încercau să evite tot timpul subiectul principal, aspectul pe care îl puneau față de cât de mulți bani poți să faci tu în funcție de cât muncești, era exasperant. În altă ordine de idei, după vreo 3 ore în care au prezentat boși peste boși de nivelul tot mai înalte, bronz, silver, gold, cum au spus ei, mi s-a cerut plată, care survine după ce v-am spus și data trecută, pentru a participa la a doua ședință. Plata era în valoare de 50 de lei, pe care, bineînțeles, nu i-am dat pentru că deja mi se pare destul de sketchy, dar povestea nu se încheie aici pentru că am avut un prieten care a trecut mai departe. În următorul meeting a fost fix același lucru, doar că de 2 ori mai rău. Au prezentat de 2 ori mai mulți boști, iar meetingul a durat de 2 ori mai mult decât celălalt, adică aproximativ 6 ore. Timp în care toți oamenii au dezertat efectiv, dar din păcate mulți au rămas pentru că au investit bani în chestia asta. Urmând al 3-lea și ultimul meeting, în care aveai nevoie de 500 de lei ca să intri. Din nou, o porcărie foarte mare, dar avem informații și din acest tip. În acest al 3-lea meeting îți arătau efectiv platforma pe care vei lucra și ce vrei face. Dar din nou, foarte vag în ceea ce vei face. După al 3-lea meeting, mi s-a pus pe tavă un contract de parteneriat. Nu am pozat, din păcate, cu contractul de parteneriat, dar în el scria și am văzut foarte clar faptul că dacă nu-ți îndeplinești targetul, ești pasibil de despăgubiri firmei. Asta ar fi fost prima chestie care să te facă să nu semnezi. A doua chestie ar fi faptul că nu exista un shop propriu-zis la aceste produse, care, by the way, erau ceva produse generice de wellness, gen bare de proteine, sucuri energizante la plic și chestii de genul suprapreț total. Gen, pe o bară de proteine 40 de lei, un suc la plic 50 de lei. Dar revenind la subiectul nostru, lunile au trecut. Eu nu am mai băgat de seama acest subiect, dat fiind faptul că nu am mers mai departe, dar acum câteva săptămâni mi-a fost adus la cunoștință faptul că acea persoană care a plătit atâția bani să ajungă
și care ar trebui să se supună la niște promovări aiurea prin metode de oameni de contrabandă, dealer de droguri, ai de nou, prin care dădeai mesaje oamenilor după anumite criterii pe care le căutai în prietenilor tăi. Le dădeai mesaje ori pe Instagram, ori pe WhatsApp și le spuneai dacă vor să facă comandă. Dar din nou nu exista niciun site, nu exista niciun bon, nimic. Tu făceai comanda prin aplicația respectivă, iar omul respectiv îi veneau produsele acasă. Persoana respectivă a făcut 3 tranzacții, 3 vânzări să le spunem, în ultimele 6 luni și este pasibilă de despăgubiri în valoare de 3.800 de lei. Iar pentru că nu și-a îndeplinit targeturile pe care nu avea habar de unde să le ia pentru că nu i-a arătat nimeni, este pasibilă de despăgubire. Contractul era făcut pe 6 luni de zile, deci la finalul contractului acea firmă superbă din Israel, by the way, a tras linie și spus că persoana respectivă, contactul meu, are de plătit 3.800 de lei. Acum, pentru persoanele de vârsta mea, mai mici, mai mari, nu contează, care văd aceste tipuri de jocuri și care vor să aplice crezând că vor câștiga mare cu sarea și vor face averi în chestia asta, vă rog să vă gândiți mult mai bine înainte să aplicați și mai ales înainte să semnați ceva, pentru că dacă sună prea bine ca să fie adevărat, de cele mai multe ori așa este. Și este o experiență care te va ghida mai departe în cariera ta, I guess. Se pare că am uitat să fac outro aseară, așa că îl fac post-editare. Îți mulțumesc foarte mult că te-ai uitat până aici. Nu uita că poți să dai un like, un coment, un share, un subscribe dacă mai vrei să vezi videoclipuri de acest gen sau de genul de altele. Până data viitoare, eu am fost Florin, toate cele bune. Pa!